Festivalul Concurs de temate folclorice. Concursul se află la a 5-a sa ediție. Acest festival face parte din proiectul educativ județean Moștenitorii folclorului românesc, cuprins în calendarul activităților județene a Inspectoratului Școlar Vaslui din acest an și este organizat de Liceul Teoretic Mihai Eminescu Bârlan. Astăzi, pe această scenă, vor urca peste 200 de elevi, care ne vor demonstra că folclorul nostru românesc este viu în conștiința și în sufletele copiilor. Concurenții din această zi vin din localitățile județului Vaslui, dar și din județele Galați și Bacău. Tuturor vă dorim mult succes! Mult succes vă dorește și conducerea liceului nostru, prin persoana domnului director adjunct, Chirvase Andrei Cosmin. Bună dimineața tuturor! Prin prisma faptului că sunt director adjunct al Liceului Teoretic Mihai Eminescu, liceu organizator al acestui festival, concurs din cadrul proiectului educativ Moștenitorul folclorului românesc, vreau să urez succes tuturor participanților, să fiți inimoși, să cântați cât mai bine și să luați cele mai bune premii. Aș vrea totodată să felicit colegii mei, profesori coordonatori ai acestui proiect, doamna profesor Radu Doina și doamna Paraschiv Liliana, împreună cu echipa lor. Și totodată aș vrea să aduc mulțumiri primăriei municipiului Bârlad, prin persoana domnului primar Dumitru Boro și Consiliului Local, fără aportul cărora nu puteam organiza acest festival concurs. Totodată, alături de noi, astăzi, aici, ca invitat, este și domnul subprefect al județului Vaslui, un prieten al Liceului Teoretic Mihai Eminescu, pe care îl chem alături de mine să vă spună câteva cuvinte în această zi de sărbătoare. Domnul subprefect. Mulțumesc, domnul director. Bună ziua, vă spun și eu, dragi elevi, stimate cadre didactice. Iată că ne aflăm astăzi la a 5-a ediție a acestui festival, care la început a mers cu pași timizi, să spunem așa, și iată a devenit unul dintre cele mai puternice festivale la nivel regional. Țin în numele instituției prefectului să vă felicit pe voi, dragi elevi, pentru că sunteți și veți fi purtătorii tradiției culturale românești mai departe, veți perpetua această tradiție, care mi se pare un lucru extraordinar de important pentru noi ca națiune. Totodată țin să felicit toate cadrele didactice implicate în organizarea acestui festival și nu numai, și părinții, le aduc mulțumiri pentru că este important acest lucru, pentru că știu emoțiile din spatele vostru a părinților care vă îndrumă și sunt convins că chiar se bucură că alegeți această cale a portului și a tradiției românești. Eu vă urez tuturor succes, să aveți un festival așa cum se cuvine și cum merită acest municipiu și acest județ. Eu vă mulțumesc și succes tuturor! Mulțumim domnului subprefect. O invităm pe scenă și pe doamna profesoară Radu Doina, coordonatoarea acestui concurs minunat. Bună dimineața! Suntem puțini acum, dar să știți că așteptăm 200 de copii. Sunt pe drum. Le fac cu mâna. Dragii mei, cum sunteți? Cum sunteți? Sunteți bine? Aveți emoții? Da! Și eu. Bun. Aș vrea să menționez că acest concurs, festival Nestemate Folclorice,
are la bază o mână de oameni și aici vreau să o menționez pe doamna director Huiban, pe domnul director Chirvase care a fost alături, pe jumătatea mea acestui proiect, doamna Liliana Paraschip și colegii care au venit și sunt alături. Ați văzut că am și asistenți, avem și prezentatori tot din cadrul liceului Eminescu și aș vrea să menționez și juriul de astăzi, un juriu foarte bine format și care o să stea cu ochii pe voi la propriu. Da? Este domnul inspector Horia Popovici. Haideți să-l aplaudăm, președintele juriului. Doamna Ida Pârvu, de la Școala de Arte Nicolae Doniță. Doamna Eleonora Scânteie, de la Școala Nicolae Doniță. Și acum venim la liceul nostru Mihai Eminescu, doamna Otilia Vârvorea, profesor și consilier educativ și în ultimul rând, domnul director Chirvase. Avem o mică, să zic așa, o mică sincopă, dar eu aș vrea să dăm drumul la copiii care sunt și pe urmă mai vedem. Poate mai luăm o mică pauză, un 5 minute de pauză, ca să îi așteptăm și pe ceilalți. Înainte de a da drumul la concurs, să știți că suntem pe secțiuni. Prima dată vor intra soliștii vocali, cei mititei, cei din gimnaziu, cei de liceu, după care grupurile vocale, tot la fel, cei mititei, cei de gimnaziu și liceu și dansurile. Aveți răbdare? Da! Ia uitați-vă ce vă așteaptă acolo, da? Bine, mult succes vă doresc tuturor și să dăm drumul spectacolului. Este timpul să începem concursul nestematelor folclorice. O invităm pe scenă pe Hancu Sofia Maria. Sofia va interpreta cântecul Asta e hora cea străbună. Să o aplaudăm!
Pentru Gheorghe și Matei, mai! Azi-i multă veselie! Brăcați trăile bune, mai! Intrați în ora străbune, mai! Opa! Hai, hai, frumos cântând lăutare. Hai, ia întindiți ora mare. Hai, hai, ora asta mi-este dragă. Hai, și-am s-o cânt o viață întreagă, mai, mai. Și când-i ora de străbune, mai. O joacă oameni buni, mai. Și dați în care cu metri. Și mai neveste și fete, mai. Și ne joacă și petreși, mai. Mai ușor prin viață treși. Dar scoți tot ora frumoasă, mai. Și când câine noi acasă, hop! Mulțumesc! Gabriela. Ea va interpreta cântecul Mi-am făcut buniță nouă. Să o ascultăm! Mi-am făcut buniță nouă, măi frunzuliță. Dacă nici și dacă plouă, eu am buniță. Mă mândresc ca bunga lumișoară, bunița. Am făcut-o eu anume pentru bunița. Sunt o singura cântare, bunița nouă. Gata, o sărutare în patișul două. Din rodăul unicoa și mi-a spus la oră că sunt mai târzie ca și scriu Ionoră. În bunița asta mică și cu ploboare, mă gândeam ca neveste cum frumos înșare. Bunița mea e nouă și ghinioare, uitării mi-a mândrăugă divinare. Iar când mă dușeam din vale, mi-a pus bunița și din mele sunt în cale, treamă bănița. În bunița mea așa nouă eram voioasă și când aștepta să spună că îi frumoasă, privila amândouă îl călcăta și poate bunița nouă, poate nu-i place. Îi dau una să faci și dă și bănița, dar mie vezi că-mi place mai mult mătuța. Felicitări! Am o rugăminte atunci când coborâți de pe scenă să înmânați microfonul la joc, ne spune Holban Rahela. Mult succes! Dragul meu
și domnul joacă rămâi, ra-ra-ra-ra-ra, ra-ra-ra, gospodar din satul meu, ra-ra-ra-ra-ra-ra, la-hai, la horășor cluca, măi, cu tot neamă lătura, măi, că eu joc frumos joghini, ra-ra-ra-ra-ra, ra-ra-ra, privată să camini, ra-ra-ra-ra-ra, că eu joc frumos joghini, ra-ra-ra-ra-ra, ra-ra-ra, privată să camini, ra-ra-ra-ra-ra, joacă-mă bădiță ghini, ra-ra-ra-ra, ra-ra-ra, și mă vârti până mâini, ra-ra-ra-ra, joacă-mă bădiță ghini, dar și mă vârti până mâini. Mulțumesc! Invităm pe scenă pe Miruna Nadane. Miruna va interpreta cântecul Dă, Doamne, la om noroc. Să o aplaudăm! Unde joc și voi bun, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, acolo lumea s-adună, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, unde joc și veselii, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, acolo ne drag și ne, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, dă, Doamne, la om noroc, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da, și la muncă și la joc, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da, și la muncă și la joc, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da, și la dragoste cu foc, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da. Drag-mi femeia isteață, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, desflășă vorbăreață, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, mare gospodin în casă, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, și colomea o mănoasă, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, harnică ca o antenă, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, frumoasă ca o gătină, ram-ta-ga-da-ga-da-ga-da, las-o, las-o, las așa, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da, tai-ra-ga-da-ga-da-ga-da. Hai, vai, invertim sună, dă, Doamne, la om noroc, și la muncă, și la joc, și la dragoste cu foc. Vă mulțumesc! Luca Mihaela ne invită la joc. Ea va interpreta cântecul Mă ajute și eu la joc. Aplauze! Și bine v-am găsit! M-aș duce și eu la joc, măi, măi, cu tot satul la un loc, măi, măi. M-aș duce și eu la joc, măi, măi, cu tot satul la un loc, măi, măi. Ochii și le mi-struc de banii, și coalile mi-scați scurt de banii. Da, ochii și le mi-struc de banii, și coalile mi-scați scurt de banii. Frunzulița cu suia, păi mi-aș lua papuși cu tot, păi nu pot să joc. Măi, și eu de la noapte, măi, măi, și-i dus să poalele toate, măi, măi. Măi, și ne va de la noapte, măi, măi, și-i dus să poalele toate, măi, măi. Poale lungi, cât și noi, banii, să jucăm frumos în
noi badi, oali lungi ochii și noi badi, oi să jucăm frumos între mai badi, oi să ne badi la noapte, și oi să săpalile toate, mai badiți bănșor. Oalile le-am isprăvit, măi, jocul când s-a mântuit, măi, oalile le-am isprăvit, măi, jocul când s-a mântuit, măi, și-am rămas cu oalile badi, iar tu cu mândrile badi, și-am rămas cu oalile badi, iar tu cu mândrile, măi, badi, păi și-am rămas cu oalile. Iar duminica se vine, măi, că te bătiți gheni, măi, iar duminica se vine, măi, că te bătiți gheni, măi, ochii noi și poale lungi, badi, tot în braț să mă strângi, badi, ochii noi și poale lungi, badi, păi tot în braț să mă strângi, măi, badi, păi iar duminica se vine, păi poale lungi ochii și noi, să jucăm frumos cu voi, bănșor! Mulțumesc! Cântecul Ciuboțelele va fi interpretat de grădinarul Maia. Succes, Maia! Bună dimineața și bine v-am găsit! Hai, domn, și iară vor să trăbet casă.
sărbătoare lumii. Unul lângă altul să înconjurăm satul lumii. Să ne veselim, sărba să învârtim în lumii. Dragunii sunt joc, toți la un loc sunt bani. Rotul cât mai mare ca sărbătoare lumii. Haideți unul lângă altul să înconjurăm satul, să ne veselim, sărba să învârtim în lumii. Haideți unul lângă altul să înconjurăm satul, să ne veselim, sărba să învârtim în lumii. Și sărba noastră să tărească, măi și că joacă să trăiască. Chiuiți cu foc să aduc noroc lumii. Și nici o juca să bate la salve lumii. Mai sus din gură câte strigătură lumii. Așa ne-au învățat bătrânii din samă-i lumii. Joacă mai cu foc să aduc noroc lumii. Și nici o juca să bate la salve lumii. Și-ați luat apă în gură să știți câte strigături, că așa ne-au învățat bătrânii din samă-i lumii. Și-ați luat apă în gură să știți câte strigături, că așa ne-au învățat bătrânii din samă-i lumii. Și asta-i sărba satului măi, joacă fete și flăcăroi. Și uite-am venit și eu măi, să joc sârba satul noi. Hop și așa! Tot la joc cu Glăvan Andreea. Andreea va interpreta cântecul Azi joc în sat la noi. Să o aplaudăm! Iar joc în țara noi, mai bădiți banii drag. Hai dar și noi amândouă, mai bădiți măi. Să aude tot la bătân, mai bădiți banii drag. Și fișorii chiuim, mai bădiți măi. Unii părării flori, când a joc o fișori, când a joc o ușor, mai bădiți măi. Dacă tine așa polos, mai fișor în satul nostru, mai fișor în satul nostru, mai bădiți măi. Hai, bădii mai repejor, când de joc mi tare dor. Și de joc și de strigat și de oamenii din sat. Hai, când aud trompetile, mai bădiți banii drag. Mi se aplică căile, mai bădiți măi. Când aud și fluierul, mai bădiți banii drag. Mi se aprinde sufletul, mai bădiți măi. Hai, bădii nu sta pe loc, că eu nu s-ai trăs în joc, că eu nu s-ai trăs în joc, mai bădiți măi. Și mă învârti apăsat, să păsatul de jucat, să păsatul de jucat, mai bădiți măi. Hai, bădii mai repejor, când de joc mi tare dor. Și de joc și de strigat și de oamenii din sat. Hai, spune batea din pănar, mai bădiți banii drag. Dar eu și tu învățat, mai bădiți măi. Când nu i-a dus satul nostru, mai bădiți banii drag. Ca să-i joci așa frumos, mai bădiți măi. M-am învățat moș bătrân, că i-am ajutat la vânt, că i-am ajutat la vânt, mai bădiți măi. Că o pot moșul vremea lui, jucă ușul satului, jucă ușul satului, mai bădiți măi. Și așa venim învățat, nu mă treci și altul sat. O să vadă oșușinii, cât mi drag să joc cu tine, iată așa, măi! Moldovencele ne cântă Călin Antoanela Georgiana. Să o aplaudăm!
Festivalul concurs Nestemate folclorice continuă cu soliști vocali din clasele 5-8 și urcă pe scenă Roșca Maria. Ea va interpreta cântecul Așa-i Fana din Moldova. Succes! I
Intră pe scenă grupul vocal Vocile Fereștene. Dragul mi în sat la joc și Ista-i portul ce mi-i dat. Sunt cele două cântece pregătite pentru acest concurs. Mult succes!
Bertina Săraș. Sârba asta-i din Iași. Asta-i sârba sârbilor. Sârba moldovenilor. Uite așa și nu așa. Este următorul cântec interpretat de Enache Maria. Să o ascultăm. Să
Intră pe scenă Roșca David. David va interpreta cântecul Bucovina, raiul meu. Mult succes!
fără tăcere este cântecul ce va fi interpretat. Să o aplaudăm! Jingle
O invităm pe scenă pe Luca Delia. Să o ascultăm cântând Ciobanaș din Iaslovăț. Mult succes! Mergem puțin pe la Huș, alături de Darie Denisa Andreea, care va interpreta Asta-i sârba de la Huș. Să o aplaudăm! Mult succes! Sârba, sârbilor, uite așa.
Dodan Fabio va interpreta cântecul Istai Moldoveanu. Mult succes, Fabio! Acum este rândul Serenei Coadă. Ea va interpreta cântecul cu vocea tatălui meu. Să aplaudăm! Haideți la horă cu Daria Dediu. Ea va interpreta cântecul Asta e hora care îmi place. Succes! Pe Bianca Maria Țintă. Bianca va interpreta cântecul Ca moldovean ca nu nimeni. Să o ascultăm! Averea pe
Noi ne jucăm
Intră pe scenă Turbuc Denisa Valentina. O ascultăm cântând Așa sunt moldoveni. Să o încurajăm. Bună ziua!